mucenici montănești. Așa cum îi fac eu. Se pun la fiert 4 litri de apă, o linguriță de sare, 200 de grame de zahăr. Când apa clocotește, se adaugă 2-3 lingurițe de coajă de portocală și de lămâie și 400 de grame de mucenici. Se fierb timp de 5 minute de când au început să clocotească din nou, se oprește focul, se acopere și se lasă deoparte 15 minute. Se adaugă scorțișoară după gust, eu adaug 2 lingurițe cu vârf și 400 de grame de nucă măcinată. Câte o linguriță de esență de vanilie, portocală, lămâie și rom. Se amestecă ușor, cât să ne convingem că nu sunt prinși de fundul oalei. Se lasă să se răcească la temperatura camerei. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce rețete mai doriți să fac. Gătiți cu drag!